Ce bun e tatăl cel ce des în dragostea lui iubitoare, pentru tot neamul omenesc aflat în mare neascultare, că-și leapă ne arată minune și face soare să răsară, peste cei buni și peste cei răi, de dimineață până seară. Și el dă ploaie peste trepți ca să se bucure de roade, și tot la fel, peste nedreți, aceeași ploaie la fel cade. Și astfel, făcând, el ne arată, chiar depărtați de stăm, în grija sfântă ne poartă să fim în viață, să existăm. Desăvârșiți, dar noi să fim după modelul cel ceresc și tot mai mult să stăruim după chipul cel dumnezeiesc. Eu sunt Domnul Dumnezeu tău care te-am scos din țara Egiptului, din casa robiei, să nu iarăși Dumnezei în afară de mine. Arată-mi, Doamne, căile tale și învață-mă cărările tale. Povățuiește-mă în adevărul tău, căci tu ești Dumnezeu mântuirii mele. Domnul a păgăduit când s-a înălțat la cer, că la timpul potrivit va veni în același fel. Trâmbițele vor suna, îngerii vor însoți pe acel ce slava sa, pe albul lor va reveni. Orice ochi îl va vedea, chiar și cei ce l-au străpuns, și la munte vor striga, nu va fi loc de ascuns. Toți cei drepti, la său cuvânt, într-o singură clipire, părăsesc ca lor mormânt îmbrăcați în nemurire, iar cei vii sunt transformați în corp nou de pieritor și în cer toți vor fi luați de al nostru salvator. Ramurile de pinic veșnic le vom frutura și cu harpe în mozaic vom slăbi iubirea sa. Preca în ziua aceea mare s-a auzit numele strigat, azi trăiește în ascultare, mâine vei fi coronat. Seara Iisus, seara în cuvânt, despre cât un fulge, un famăt va fi, va merge la el ce alegi din veci, spre slava lui, pur cântând. Atât de mare a fost iubirea descoperită în Dumnezeu, când toate lumile, uimirea, și-a pus pe cetea în apogeu, în starea cea desăvârșită, privind planul mele și sfânt, a fost de plin descoperită în jertfa dată de pământ. Ea, de la stauă până la cruce, a indicat clar în univers ce-a fost în starea aducer păcatul din a vieții mers. Când cuvântul s-a sfârșit, a răsunat sus pe calvar, pământ și cer a trăsărit la cel mai teribil coșmar și acele lumi nenumărate ce-au urmărit cu adorare au înțeles atunci în parte iubirea cât a fost de mare și au înțeles că prin milenii, în lupta grea ce a fost dusă, n-au asistat doar la vedenii, în drama ce a fost impusă. În grădină când te-ai dus, a venit ceasul, ai spus, fiul omului să fie dat spre fi o jertfă vie. Era noapte neagră, sumbră și atât spândeau în umbră. Scribeau săbile trase, oamenii ieșeau din case cu făclii și cu ciomege să te prindă, să te lege. A uitat ce au văzut când minuni tu ai făcut, când pe atât ai săturat și pe unul ai înviat. Ucenicii au fugit și cu toți te-a părăsit. Însă tu, preasfânt Iisus, ca un miel cu ei te-ai dus, te-ai lăsat de ei scuipat, pălmuit și dezbrăcat, te-ai lăsat batjocorit până la sânge biciuit. De la Caiafa la Ana, dus în fața lui Pilat, nu ai plâns și n-ai strigat. Pus să duci o cruce grea, te-ai smerit căzând sub ea, dar ai dus-o până sus și ai murit pe ea, Iisus. Eu acum ce pot să spun? Fă-mă tu, curat și bun, ia-mă în stăpânirea ta, înnoiește-mi inima și domnește tu în ea. Trecând zbor, deasupra casei mele, cocori grăbiți în vântul toamnei reci și frunze încălbenite, nopți cu stele, mai zapuri cremenite pe poteci. Dincolo de geam, sus în livadă, mai tremură în vânt copaci, uzi și goi. În geam, doi ochi stau curioși să vadă cum cad în stradă ploile noroi. Un obosit tic-tac de ceas, târzi un noapte, un clopă de pendulă, în orele ce mor, un simplu călător, un gând rătăcitor prin carte, stând la povești cu Domnul Domnilor. Și las în urmă totul, și lumea, și pământul. Nu mai sunt ploi, noroi și nu mai bate vântul. Printre stele fără număr, prin renorii de lumină, merg cu Domnul meu alături, merg ținându-mă de mână. Thank you.